Lumea devine mică doar pentru cei care au curaj. Nici o distanță nu e prea lungă, nici un obstacol nu e de nedepășit, nici un record nu e prea mare. Iar un bucovinean ne-a convins de aceste lucruri. Constantin Lucuțar și-a pus în gând să intre în cartea recordurilor, cu tot cu bicicleta lui. 1000 de kilometri pe drumurile publice în mai puțin de 48 de ore. Însă cei de la Guinness Book au considerat performanța lui mult prea periculoasă. I-au făcut o altă ofertă, una pentru care Constantin se antrenează zi și noapte. Tocmai a terminat o cursă incredibilă de 800 de kilometri în 36 de ore. O cursă care s-a încheiat în valurile din Vama Veche. Ține pasul cu mine, dacă știi ce e bine, ține pasul. Ține pasul cu mine, ține pasul cu mine, dacă știi ce e bine, ține pasul. Ține pasul cu mine, numai dacă poți. Numai dacă poți, numai dacă poți, numai dacă poți. Numai dacă poți, ține, ține pasul. O noapte, o zi și încă o noapte. A pedalat aproape non-stop, n-a închis ochii nici măcar un minut și a desenat singur traseul, de la Câmpul Lung Moldovenesc până în Vama Veche, via București. E o provocare chiar și pentru un ciclist de performanță, dar mite pentru un asistent medical. În Bacău, Constantin a fost escortat de prieteni, pe biciclete, cum altfel. 500 de kilometri mai târziu, biciclistul era așteptat de alți prieteni la Constanța. Cum te simți? Cu câțiva kilometri înainte de Constanța, biciclistul a suferit o întindere. S-a bandajat, a strâns din dinți și a continuat. Deci cât am stat doar pe bicicletă? 26 de ore și 3 minute. Încă 50-60 de kilometri până în vamă, facă și el o baie în apa căldută. Linia de sosire a fost desenată chiar de răsăritul soarelui. Dacă ar fi avut un pic de noroc, Constantin Lucuțar ar fi fost așteptat la sosire chiar de reprezentanții cărții recordurilor. Însă până și lor, provocarea lui li s-a părut mult prea periculoasă. N-au vrut să-mi accepte 45 de ore pe drumurile publice și m-au îndrumat să fac 24 de ore pe drumurile publice, să fac cea mai lungă distanță, parcurs în 24 de ore. Constantin n-a renunțat la cursă și a transformat-o în antrenamentul oficial de dinaintea doborârii recordului mondial. Impropriu spus doborâre. Nu s-a încumetat nimeni la o astfel de cursă până acum. Vreau să ating undeva la 750 km în 24 de ore. Mașina de asistență este cea mai importantă. Constantin a cărat toate bagajele după el, iar când îi era sete sau foame, se oprea la magazin să-și cumpere provizii. Am avut bicicleta încărcată, bagaj, avea undeva 17-18 kg. Dacă nu aș fi avut bagajul, aș fi fost doar cu echipamentul, atunci mi-aș fi fost mult mai ușor și nu făceam întindere de ligament. Problema nu mă motivează să merg mai departe. Urmează cel puțin 9 luni de antrenamente pentru marea cursă, una pe care o așteaptă de o viață. Dacă intru în carte record, efectiv, și România, deci se află acolo, deci sunt român și bucovenean.